Noapte de toamnă. Murmur lung de streșini, risipite șoapte, cresc de pretutindeni și se pierd în noapte. Rare ori, prin storuri, o lumină scapă, de mi-a prinde în cale reci oglinzi de apă și îmi trimite în față raza ei răsfrântă. Ploaia bate în geamuri, streșinile cântă, dar treptat, cu larmă potolită scade cântecul acestui tremur de cascade. Tot mai des în preajmă umbre vii răsar, ploaia peste case pică tot mai rar, și în grămezi de neguri apele se strâng. Lumea întreagă doarme, streșinile plâng, până când o rază de argint în zare, lămurind pe boltă straturi de ninsoare, linde sface umbra și de crengea nină scânteiere albastre, boabe de lumină. Iar acum, din taina cerului deschis, peste firea mută cad lumini de vis și în troiene albe norii se desfac. Dar când iese luna, streșinile tac. Dormi, iubire dulce, numai eu, în târziu, singur, pe cărare, farmecul acestei clipe călătoare. Gândurile mele vin să te deștepte din pridvorul tainic, să cobori pe trepte, să cobori în toamna limpede și rece, și visând cu mine clipa care trece, să-mi sporești tristețea ceasului târziu, când străin de tine, sufletul în pustiu va porni zadarnic rătăcind pe drum, să sărute urma pașilor de acum.